Acum am ajuns aici. Aici este școala mea. Aceasta roz este școala noastră. Aici stau copiii din clasele 1-4 și în școala asta stau copiii de clasele 5-8. Asta este curtea noastră de școală. Curtea noastră de școală. Acum o să mergem la teren. Și vă arătăm unde jucăm noi fotbal din când în când când avem ora de sport. Să vă arăt. Aici jucăm noi din când în când fotbal. Uitați-ți o minge pe teren. Dar nu e bună mingea, are foarte moale. Aici jucăm noi fotbal din când în când. Aici avem porți. Poartă acolo. Aici sunt bănci, așa din când în când mai stăm. Bă, prieteni, este o bluză aici. What? Acu este. Nu știu, o lăsăm aici. Asta e aici o minge. Deci eu, prieteni, sunt foarte bună la fotbal, să vă arăt. O să zilongăm acolo, o să zilongăm, o să facem niște duble. Acum fac puține, că e moale mingea. Cred că am făcut vreo 7 duble. Am făcut 7 duble, pentru că mingea asta este foarte moale. Este moale și tare. Uitați-și pe prietenul meu, el știe să dribleze extrem de bine. Uitați, el știe să dribleze extrem de bine. Deci el e foarte bun la dribbling, pentru că driblează extrem de bine. Acum o să mergem un pic pe teren. Uitați aici, imediat ajungem aici, la teren. Aici mergem, aici este primăria școlii. Și aici jos este terenul nostru. Terenul cred că are 100 de metri. Uitați pe prietenul meu. Uitați pe prietenul meu cum se duce cu 30 la oră aici, pe vale. Eu v-am spus că prietenul meu nu este frică de nimic. Eu dacă eram în locul lui, puneam frână, mergeam cu 10 la oră. Că eu țin cu viața mea. Adică eu nu mă duc chiar așa repede. Dacă vă bolovan, eu mă duc încetul. Mi-e frică să nu cadă. Am ajuns la teren. Da. S-a lovit cineva aici. S-a lovit. S-a lovit. Hai că dacă s-a lovit. Asta e prietenul meu.